Mie era challenge-ul nou. Da. Pare rău că am început așa de prost. Fraților, astăzi este un episod foarte... Scuzați-mi. Astăzi este un episod foarte... Bă, dar de ce îmi deschide Facebook? Astăzi este un episod foarte important pentru că astăzi, mâine, vom da ofertele. Deci pe Stumble Guys, pe Roblox și pe Hill Climb 2. Deci, bine, pe Roblox donez Robux. Și nu uitați să dați un like și un subscribe și scrieți în comentarii dacă vreți geme sau o specială pe Stumble Guys, că vă cumpăr oferta, sau pe Hill Climb 2, că vă cumpăr o ofertă și o donez, numai să mă adăugați la Friends, și pe Roblox să-mi ziceți numele dumneavoastră sau vostru și contul de Roblox și să-mi... Asta, Doamne ferește, nu mai făcut un video de mult. Și să-mi dați numele, iar eu vă donez Roblox numai dacă ați dat like și subscribe și scrieți în comentarii. Dacă comentariile sunt dezactivate, îmi pare rău. Pur și simplu trebuie să dați un like și subscribe și o să aflu că eu cumva. Dar în fine, v-am pupat, pa, pa! Ai pupat tu, pupă ce trebuie. Nici că asta mă face parte. Că nu s-a închis. Nu se închide. S-a închis. Ia dați încoace telefonul. Pentru că să sun și ai îmbrăcat Dar nu s-a închis. Hai. Da, bune! Bă, chiar sunteți dependenți de Bă, aici. și luat videoclip. Luca, dă-i Dar nu se telefon. închide. Luca, dă-i telefon. Scuzați-mă, dar nu se închide. Luca, dă-i telefonul. De ce? De când trebuie să sun, să dau la... să dă încoace. Luca. Dar asta ce e ce la picior? Stai de mult. Păi și ce e asta? Nu pot să cred că nu m-am calificat. De telefon! Da. Dar ce strebi? După ce suni îmi dai? Vrei închide el. Dar pune-l pe pauză și pe aia încearcă să-l închide. Dar nu. N-am mâncat. Hai că merg. Ne scuzați pentru acest videoclip, am șters. N-am.